După cum observați, este foarte multă lume, ceea ce mă bucură, înseamnă că în societatea noastră, în Republica Moldova, atitudinea față de aceste persoane este într-un proces de schimbare, pentru că, într-adevăr, doar cu bani, doar cu legi bune, doar cu politici, cu susținere materială, nu poți rezolva toate problemele. Este nevoie de schimbare de atitudine. Să mai mergem așa prin alte locuri și atunci o să vedem ce să alegi, da? Așa? Bine, aici nu valeți nimic, da? Haideți mai departe să vedem. Nu important cât eu încheltui, important că copiii se bucură de ceea ce își cumpără și cei care au lucrat le cumpărăm lucruri. Și iată, cred că se întâlnesc două bucurii. Din asta pentru cine ați cumpărat? Eu cumpăr iată mai ce echipă de copii și pentru ei cumpăr. Pentru dumneavoastră personal, pentru familie? La sfârșit, o să mai vedem, la sfârșit. Până ce fie, eu merg cu copiii și le cumpăr ceea ce doresc ei. În primul rând este un lucru absolut necesar, numai că eu aș dori că această zi, care de fapt nu este una de sărbătoare, este una în care trebuie să ne arătăm solidaritatea față de cei mai triști ca noi. Spuneam că este o acțiune necesară și eu văd dincolo de aceste obiecte, văd și oamenii care au făcut ca ele să apară. Este și valoare artistică, dar și foarte, foarte mult suflet. Expoziția dă dovadă de niște piese făcute cu mult talent, cu multă căldură, cu multă dăruire de sine și de la sine aceste obiecte parcă te invită să fie achiziționată. Asta este impresia generală. Dar câți bani ați cheltuit, spuneți? 1500. Ce ați cumpărat? Un peisaj foarte frumos. Este pentru nepoțelul meu. Am doi nepoței și pentru cel mai mic am luat acest peisaj foarte frumos. Sunt sigur că o să-i placă. Punct ceva extraordinar. Extraordinar. Pentru chiar m-am oprit acolo unde sunt fotografii, niște copii surți, dar uitați-vă, ei văd aceea ce noi nu vedem, deoarece ei sunt limitați în contact cu oameni, dar în natură mai mult se percep deci, decât noi, când cu toate problemele noastre, chiar unele probleme singuri le creăm. Deci am cumpărat două flori pentru două doamne viceministru desemnate recent în funcție. Și acum, luând exemplu de la domnul Costarciuc, mă duc să cumpăr un ciocan. În speranța că nu vom fi puși în situația ca să avem la guvernare partid care are ca simbol seceră și ciocan. Ați cumpărat ceva de la expoziție? Da, sigur că da. În sumă de? Mi-e greu să spun. Trebuie să fac un calcul. Cred în jur de 700 de lei. Și pentru cine ați cumpărat? Pentru copii, pentru prieteni. Cum vă pare expoziția? Este foarte deosebit ceea ce am văzut, mai ales ținând cont de faptul că copilașii care au muncit la ele sunt foarte drăguți și foarte talentați. Dar pentru că se apropie sărbătorile de iarnă, se apropie Crăciunul, am cumpărat niște felicitări de anul nou, de Crăciun, pentru a le trimite celor dragi și o pereche de șosete pentru mămica mea.